Și acum, dacă tot am tras niște concluzii despre cum să ne educăm și cum să ne pregătim băieții, viitorii bărbați, pentru viața lor frumoasă de cuplu pe care o vor avea, ar fi cazul să-i și facem dacă nu-i avem. Păi, eu? Sau alții, că acum tu, eu știu că tu faci doar nepoței, adică... Să vorbim teoretic. Teoretic. Mămicile, în momentul în care știu că vor deveni mămici, tinerele graviduțe, hai să le zicem așa, au niște așteptări. Vai, dintr-o dată, plus că au vorbit cu prietenele, dintr-o dată viața mea se va lumina, o să vină doamna asistent, o să-mi aducă copilul și totul se va... Vom sta de vorbă cu doamna doctor Cristina Vancea, consultant în baby wearing și alăptare, IBCLC, nu știu ce înseamnă, dar am zis-o. Bine ai revenit, dragă. Bine v-am regăsit, mulțumesc pentru invitație. Apropo de asta, cred că se creează foarte multe așteptări în structurile mămicii sau viitoarei mămici atunci când ea se pregătește pentru momentul întâlnirii și pentru momentele ulterioare. Și vorbește și cu prietenele, ascultă-mă ce zic. 100%. Vai, iubita mea, când a venit Cristian meu și l-am văzut și mi l-a adus și mi l-a lipit, dintr-o dată am simțit că... Și tu nu simți nimic. Da. Mai mare presiune e și atunci când aștepți foarte mult copilul respectiv și te-ai pregătit așa toată viața și exact, e foarte dorit și parcă ar fi premiu pentru toate realizările de până atunci și în momentul în care a venit bebelușul vezi că socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Faci cursuri, te pregătești, citești, înveți, exact. Dar copilul nu este un roboțel și aici avem foarte multe diferențe. Noi nu suntem roboței, că vezi tu. Și cred că primul moment în care se creează, de fapt, înainte așteptarea asta și ne dăm seama că realitatea e alta, e exact acela, după ce ai născut, când vine să ți-l pună la piept. Și tu știi din poveștile prietenelor care au trecut de baby blues și au cam uitat care au fost și trăirile lor alea mai neplăcute și s-au rezumat la acea amintire unica și singura. Am fost atât de fericită. Pe care au proiectat-o, dar nici nu mai știu sigur dacă era reală sau nu. Asta este partea interesantă. Să te simți ca ultimul om și ai impresia că n-ai sentimente materne. Că nu ești părinte suficient de bun. Cum a avut ghinionul să ajungă în familia noastră, că în altă parte era mai bine. Exact. Ce e bine să știm că orice mamă și orice bebeluș se recunosc unul pe altul. Deci aici chiar s-au făcut studii, a fost foarte interesant. Din 100 de mămici și 100 de bebeluși, fiecare s-au recunoscut. Deci nu se pune problema să nu ne recunoaștem copilul. Avem legătura aceasta care este de la mama natură, cum ar veni, e un dat. Însă partea emoțională aici poate avea nevoie de un pic de ajutor, poate avea nevoie de un pic, poate fi o provocare. Sunt mămici care într-adevăr trec prin momentul acela fantastic și se conectează cu bebelușul imediat și parcă stă timpul în loc și totul e minunat, însă sunt și foarte multe mămici care nu se pot conecta cu bebelușul și e bine să știe că e un lucru perfect normal. Orice relație se construiește, inclusiv relația cu bebelușul nostru. Ce sfat le putem da? Nu e absolut nicio problemă. Acceptă că este un lucru normal, se poate întâmpla și așa, să nu ai iubirea aceea minunată pe care ai citit-o sau de care ai auzit de la începutul începutului. Și atunci ce avem de făcut ca să construim această relație? Avem foarte mulți receptori de oxitocină pe piept și pe spate, oxitocina fiind hormonul atașamentului, deci ne face să ne simțim bine. Și atunci simpla îmbrățișare a bebelușului ne face să producem și noi oxitocină, să producă și bebelușul și ne simțim bine în contact unul cu altul și uite așa, prin repetiție, că repetiția e mama învățării, ajungem și la acel atașament, acel sentiment pe care ni l-am dorit. Dar e posibil să ne ia mult. Piele pe piele? Nu contează. Și când ne îmbrățișăm cu cineva prin haine, tot ne simțim bine. Avem nevoie de îmbrățișări. De ce te întreabă și Linca? La un moment dat, noi a trebuit să trecem prin niște perioade, Maia și cu mine. Eram într-o situație specială, mă rog, dinții. Da. Și colicile. Ceva rău. Nu se potolea decât în secunda în care o puneam piele pe mine. Da. Și e normal acest lucru și aici să le spunem părinților că acesta e comportamentul perfect normal al unui copil mic. Copilul mic, după ce s-a născut, nu-i gândit să-l pui într-un loc și să-l lași acolo. El cu tot corpul o să caute nevoia aceasta de contact. Doar așa se liniștește, doar așa se simte în siguranță. Să ne gândim că atunci când a fost în burtică, a fost plimbat atâta timp, a auzit zgomote tot timpul, a fost într-o îmbrățișare tot timpul, i-a fost cald tot timpul, a fost minunat. Și acum noi îi spunem
spunem, ai venit în exterior, te rog să te descurci singur, ceva de genul acesta. Da, și la serviciu. foarte greu copilului, exact, să se raporteze la mediul exterior. Și nevoia aceasta a copilului este una reală. E pe același plan cu nevoia de a mânca, nevoia de eliminare și așa mai departe. Copilul mic este incapabil să adoarmă singur. Are nevoie de ajutor din exterior, să se simtă în siguranță și să-și permită să adoarmă. Și atunci, ca părinți, să nu ne creăm așteptări nerealiste de la copilașul din fața noastră. De exemplu. E normal să se trezească des, pentru că poate e foame, poate are ceva în scutec, poate s-a speriat, poate îl doare ceva și nu are cum să comunice altfel. E normal să plângă, nu e normal să-l lăsăm să plângă, prin plâns comunică cu noi și vorbește. Vezi că am o nevoie, da? Nu știu cum altfel să ne spună. Și atunci noi, dacă le îndeplinim nevoia, nu mai au de ce să plângă. Dacă îi lăsăm, ei intră într-un stres, intră în panică, pentru că nu e nimeni să le răspundă la nevoie. Și într-adevăr poți dresa bebelușul să fie așa la program și să facă totul cum vrei, dar asta înseamnă să nu-i răspunzi la nevoi și înseamnă să renunți exact la partea aceasta de conectare. De altă parte, și prețul se plătește la un moment dat. Și de nevoia noastră de un pic de înțelegere, pentru că cred că e natural, ai momentul ăla în care zici, te-am spălat, te-am aranjat, te-am schimbat, te-am nu știu, de ce continui să urli? Și îți vine să mori. Eu am această așteptare de la tine, să te potolești din moment ce eu ți-am satisfăcut toate nevoile la care mi-ar fi așa, la care m-aș fi gândit eu, foarte bine pus accentul, la care m-am gândit eu. Dar nu știu care este nevoia pe care o ai tu atunci. Și atunci cum fac? În primul rând să nu o luăm personal, pe cât se poate să nu o luăm personal, să ne gândim că bebelușul acela nu plânge că n-are altceva mai bun de făcut, ci mai avem de căutat un pic să vedem ce anume îl supără. Și în al doilea rând să înțelegem că e ok și să nu ne dăm seama din prima ce nevoie are copilul, să avem nevoie de puțin timp să ne obișnuim unii cu alții și să descifrăm. Exact. Au auzit părinții că îți recunoști copilul după plâns, știi ce-i trebuie. Da, dar pentru asta ai nevoie de timp să înveți plânsul respectiv. De fiecare dată diferit. Exact. Da. Dar nu știi de la bun început. Până nu cunoști copilul, până nu petrești timp cu el, nu ai cum să afli aceste diferențe. Bun. Ulterior, ce intervine? Am vorbit un pic de colici, am vorbit de dinți, am vorbit de așa. În evoluția lui, ce etape mai urmează? Mai urmează anxietatea de separare, unde se creează așteptări. Anxietatea aceasta de separare apare în special în jurul vârstei de 9-10 luni. Să înțelegem un pic perspectiva copiilor. Copiii cred că timpul este unul prezent. Pentru ei nu există trecut și nu există viitor. Da. Și atunci, dacă eu îi spun că mă duc la baie și vede că am ieșit din cameră, copilul crede că eu m-am evaporat în univers. Mama, cel mai important lucru din univers nu mai există. Se panichează și se sperie și urlă și vor să vină să verifice că încă mai existăm. Deci au nevoie de puțin timp ca să înțeleagă acest concept. Vezi că mă duc, vezi că mă întorc, e ok să vii să verifici, e ok să mă cauți, e ok să aștepți să vin, e ok să ne depărtăm treptat, dar nu să mă aștept ca tu, bebeluș de 9-10 luni, să înțelegi că mă duc la baie și mă întorc, că n-are cum să înțeleagă acest lucru. Și atunci au copilul pentru început cu atunci las ușile deschise și permit copilului, dacă vrea să vină, să verifice, că el vrea doar să se asigure că mai trăiesc, nu vrea să rămână cu mine, doar să verifice aceste lucruri, până când treptat, pe măsură ce se face mai mare, cam după vârsta de 1 an, începem să introducem concepte ca intimitatea, vezi că mergem singuri, dar el deja știe că mă întorc, nu se mai panichează că nu mai exist. Deci să înțelegem că toate acțiunile pe care le fac copiii au nevoie de timp și au nevoie de timp să se dezvolte și să înțeleagă cum anume să facă diferite etape. Nu se nasc învățați, nu știu să doarmă singur, nu știu să mănânce singur, nu știu să vorbească, nu știu să meargă, nu știu să facă nimic. Toate lucrurile acestea le fac în timp, pe măsură ce se dezvoltă. Și atunci dacă noi le dăm acest timp și nu venim cu niște așteptări nerealiste de la ei, astfel încât să le condiționăm afecțiunea noastră după ceea ce bifează pe o listă, exact, dacă nu ești așa și așa, atunci îți arăt că mă deranjează și te privezi de ceva ce pe tine te afectează, și anume afecțiunea, atunci evident că ajungem într-o luptă de interese. Mai am eu o problemă care e pur psihologică. Da. E corect că atunci când copilul mai crește, mama să continue să-i vorbească astfel, citez,
mami se duce să-ți aducă apă. Nu. Eu mă duc să-ți aduc. Exact, eu mă duc. Dacă stăm să ne gândim pe partea aceasta a dezvoltării, e bine să spunem la persoana întâi, eu, de la bun început. De la bun început. La fel cu ce faci mami. Nu e mami, are un nume copilul respectiv, îi spunem pe nume, evităm acele diminutive, ori fie ele drăgălașe, dar respectăm copilul ca o persoană de la bun început. Și discutăm cu copilul ca așa un viitor adult, hai să văd cum anume ne dezvoltăm cu drăgălășenie, cu înțelegere, dar nu trecem în niște diminutive care nu și-au rostul. Și în felul ăsta așteptările noastre pot crește, pentru că deja copilul devine conștient de propria existență. Exact. Din moment ce tu spui eu. Da. Și începe și el să se... La fel cu partea aceasta de conștientizare, pe măsură ce mai cresc copiii, au aproximativ 1 an și jumătate, încep să facă asocieri 1 an jumate, 2, să începem să le spunem, pot să te iau în brațe, pot să te pup, le cerem voie să facem acest lucru, ca ei să cunoască limitele propriului corp. Ei pot spune nu și în momentul acela nu-i pupăm, nu-i gâdilăm, nu-i îmbrățișăm dacă nu ni s-a dat voie. Pentru că noi nu putem avea pretenția ca acel copil să recunoască un potențial abuz sau să poată spune stop când cineva i-a spus nu, dacă lui nu i-au fost respectate aceste limite. Deci să tratăm copiii cu respect și să nu avem așteptări nerealiste de la ei, bucurându-ne foarte mult de prezent. Asta contează cel mai mult. Bun. Există anumite afecțiuni, să le zicem, care pe parcursul acestor etape de evoluție pot apărea la bebeluș, care ne sperie, pe care nu știm să le identificăm? Cel mai des avem probleme cu tulburările digestive. Deci majoritatea părinților sunt foarte speriați de aceste colici. Diagnosticul este pus un pic în exces. Colici se referă de fapt în literatura de specialitate la acel plâns neconsolat, adică nu pot să liniștesc copilul, care durează mai mult de 3 ore, mai mult de 3 episoade, mai mult de 3 zile. Deci când săracul copil urlă într-una, spunem că are o colică abdominală. Nu că plânge un pic, nu că e un pic supărat, nu că e un pic cu un oarecare disconfort. Majoritatea copilașilor au acel disconfort la nivelul burticii că stau foarte mult timp întinși. Pe spate. Exact. Și aerul se ridică în cel mai înalt punct. Și dacă bebelușul e perfect întins, cel mai înalt punct e burtica. Și le se strâng multe gaze în burtică. Și asta îi deranjează. Dar nu că au colici, ci pur și simplu că s-au acumulat fizic prin poziție gazele respective. Dacă noi luăm bebelușul în brațe și l-am ridicat, atunci bebelușul scoate aerul ori pe sus, ori pe jos, unde a fost pe traseu. Suntem ființe cu sânge cald și încălzim bebelușul, ne mai și mișcăm și îl masăm și așa mai departe și dispare disconfortul digestiv. Dar dacă noi ajungem într-o luptă de putere cu stai acolo copile ca să nu te înveți în brațe și copilul suferă din cauza disconfortului și noi nu-i schimbăm poziția, atunci va fi o perioadă foarte dificilă și consumatoare pentru noi ca părinți. Dacă ne raportăm la copilaș ca fiind ok, tu ai nevoie acum să te liniștești la mine în brațe, că așa ți este bine, nu o să rămâi aici până la 18-20 de ani, dar la un moment dat o să cobori de acolo, atunci îl ajutăm pe copil să depășească mai repede această etapă. Și mai e un aspect care îi stresează foarte des pe părinți și anume foamea. Când văd că bebelușul își bagă degetele în guriță sau că suge ceva, gata, e foame bebelușului, trebuie să mănânce, trebuie să-i dau tot timpul să mănânce. Și mulți bebeluși sunt supraalimentați, dragii de ei, și după aceea plâng pentru că îi doare burta că au mâncat prea mult. Și atunci le putem da un sfat părinților care ne urmăresc cu bebeluși foarte, foarte mici, că avem un truc foarte practic și util. Ne spălăm bine pe mâini și băgăm degetul în gurița bebelușului. Dacă se enervează că nu vine lapte, atunci îi dăm să mănânce, că înseamnă că e foame. Dacă se joacă cu degetul nostru, ni-l dă afară, atunci nu e foame. Are alte nevoie și mergem mai departe și verificăm. Să nu supraalimentăm copiii. Iar asta cu hrănitul din 3 în 3 ore, pentru că așa ne-a spus neonatologul în spital și fie noapte, fie zi, noi la 3 ore ne punem alarma să sune și ne ducem să-i dăm lăptic? Doar dacă vorbim de un copil care e hrănit cu formulă și este icteric. Cât timp este icteric, are nevoie să fie trezit, pentru că icterul dă somnolență accentuată și e posibil să nu ne dea acele semne de foame. Mi-e foame, dar sunt prea adormit ca să-ți pot spune. Și atunci un copil icteric va fi trezit la 3, maxim 4 ore să mănânce. Când nu mai e icteric,
asta o săptămână. Depinde. Icterul prelungit poate să dureze până la 2 luni jumate. Și atunci depinde de fiecare copil în parte cât este de icteric. Dacă avem un copil care nu mai este icteric, îl lăsăm să doarmă cât vrea, pentru că nu mai e nimic care să îl împiedice să ne transmită că este foame. Hrănirea din 3 în 3 ore se face numai cu formulă, pentru că formula are un conținut mare de proteine și nu putem să o dăm la cererea bebelușului. Alăptarea este la cerere, este la cererea bebelușului, mănâncă atunci când dorește, atât cât dorește, pentru că va avea momente în care va avea pauze digestive mai mari și momente în care își va dori să mănânce mai des. Și este bine să ne ghidăm după acest ritm de a mânca fix când ai nevoie, pentru că, spre exemplu, în sezonul cald, ei se deshidratează mai ușor atunci când este foarte cald afară și mai au nevoie așa de câte o guriță de lapte din când în când, doar ca să se hidrateze. Îi dăm copilului noaptea. Nu. Îi scoatem copilului noaptea masa aceea despre care ne spune neonatologul? De câte ori se trezește? Băi, se trezește de 3 ori noapte. Păi încercați să faceți o șmecherie. La un moment dat nu-i mai dați formulă sau lapte. Dați-i ceai sau apă și o să se dezvețe de trezit. În primele 6 luni, bebelușul primește exclusiv lapte, nu apă, nu ceai, nu nimic, pentru că orice aducem din exterior îi înlocuiește o masă și e posibil să-i afecteze creșterea în greutate. Legat de partea aceasta cu scosul meselor, într-adevăr este un trend care s-a accentuat mult în ultimii aproximativ 2 ani, venit oarecum și din partea aceasta de consultanți în somnul copilului care spun că trebuie să scoți masa de noapte ca să se odihnească mai bine bebelușul. De fapt, creierul este cel mai sensibil organ al nostru la variațiile glicemiei, glicemia fiind cantitatea de zahăr din sânge. Și în primul an de viață, creierul se dezvoltă enorm de mult, efectiv se înmulțesc acele celule care îl alcătuiesc, deci crește și are nevoie de energie, are nevoie de resurse. Când scade cantitatea de zahăr din sânge, e ca în reclamă, nu ești tu când îți e foame, îi transmite mesaj organismului, hai, trezește-te că e timpul să mănânci, că eu am nevoie de energie. Și atunci toate acele treziri ale bebelușului și toate acele mese pe care le cere sunt ca să se dezvolte optim. Dacă eu vin și îi pun pauză, atunci efectiv creierul suferă pentru că spune mi-e foame, dă-mi că am nevoie de resurse și e posibil să amâne anumite achiziții în dezvoltarea copilului și vedem impactul că rămâne în urmă cu, uite de asta, că n-a avut suficientă energie ca să-și facă achizițiile necesare. Va ajunge să facă pauze digestive în momentul în care le va tolera fizic organismul. Deci nu e nevoie să facem noi nimic, se descurcă copilul, noi doar ne uităm la el și respectăm creșterea. Mulțumim foarte mult, doamna doctor Cristina Vancea, consultant baby wearing, și te așteptăm cu drag să avem atâtea de vorbit. Dar uite, apropo de asta, o secundă mai zic, trezirile copilului noaptea duce mămica sau duce părinții în burnout, Cristina, pentru că efectiv somnul nu mai e somn, odihna nu mai e odihnă și ne întrebăm de ce ajung mămicile să fie stresate, să fie irascibile și așa mai departe. Bune, nu altele. Subiect pe care, dacă ți se pare interesant, îți propunem să-l dezbatem într-o întâlnire viitoare. Sigur că da, cu mare drag, mai ales că acest subiect al somnului a fost des asociat cu burnout-ul, însă ulterior s-a descoperit că nu aceasta era cauza. Așa că o să vorbim data viitoare. Explicații. Și o lăsăm așa în suspans. Mulțumim, dar Cristina. ne întoarcem într-o secundă.